Bun, a revenit cu un nou video. N-am mai postat de vreo 2 zile. Mă gândeam să fac niște chestii noi și încerc să le pun în practică. Mergem către verișoara mea, a venit acasă din Germania, eu de-abia m-am trezit. Mi-a și scris să merg către ea. E cu spatele, nu ne vede. Ba, s-a întors. Cred că m-a văzut. Dacă ea. Ba, aia e. Ce? Da. Fă cu mâna. Și vorbești. Nu vorbesc cu nimeni, filmez. Pentru? Pentru vlog. Nu, Aceea... Nu nici cu nimeni. Ba da, cu frate nu adevărat, fă cu mâna, fă cu mâna. Dar cum să fac mâna? Hai mă, fă. Cum să fac mâna? Nu. Așa. Tu mai înțelegi. L-am prins pe un parc. Tu mai înțelegi cum să fac cu mâna acum? Că voi lumea. Ia, uitați-vă. Mă lasă tu. Uitați-mă ce foale are, uitați. Ce? Foalele. Tricou și împărat. Hai, tricou și bunat. Dar cu tot să vă filmez. Bun, Bă, dacă îl vedeți, o dislike să dați. măi, nu dați dislike, mă, numai like. La Borojan nu merge numai like. S-a mâncat report. Corect, dacă vreți, report la Adelman. Eu n-am canal. Vă las Facebook în descriere. Mereți, dați un mesaj din ăla, futu-ți pizda, mătii. Și după aia report. Da, da. Că el vă înjura pe voi. Nu bine. Bă, iar numai după mine să-l face. Zici că de-aia. Mărișcă. Eu am zis eu, mă vei. Mă arunc în fața mașinii să mă urc. N-ai curaj. Te-ai aruncat și ai și venit înapoi. Că vezi, am trecut pe sub rost. Uitați-și pe Andra. Da. Așa e și mai urmează. Filmează și la mine, cum vreau să calegă poarta. Chiar, uite, dar nu se vede. Asta filmăm acolo. să l-am cu cel. Săraca, cățel. Acum vine mâța. Acum vine și mâncă mâța acum. O mâncă mâța pe ea. Uitați-vă ce fuge javra. Au vrut să escaladeze poarta. Acum vine către noi. Bă, dați-mi drumul în pizda mamii voastre. Ce satan? Fuge mâța, o bage mâța. Sau fi de gură. Iar o, doamne. Selfie de la 2 metri și... Hai. 2 metri și 1 metru. Lasă mai 2 metri și 1 metru. Nu, uitați-vă la javina aia. Bă, poarta. Uitați-vă că vine. Ui, doamne. Are și care e față. Uite-o. Uitați și o mâță, uitați. A început cu testul. Nu mă stați și uitați-vă să vedeți cum sare pe poartă. Eu nu vă spun. Mi-i cade asfaltul și mai vine. Așa să merge în România, că în Germania nu dă voie să se împută strada. Du-ți! Să te uiți acolo pe pod să vezi ce am scris. Apoi am văzut că l-aș folbe pe unii treci. Ai văzut că am scris? Bă, rău. Când ai văzut? Când am trecut de 2 ori pe acolo azi. Păi? Păi am fost pe parc. Deci după aici vii. Păi pe aici să nu vadă numele. Periculos băiatul. Așa zici, ui. Chiar da. Nu, uitați-vă, nu uitați-vă la moca lui de tractor. Eu n-am mocul de tractor, că am avut Are mocă de tractorist. Vrei să mai vezi o semnătură de-a mea? Nu. Te duci, fii atent. După cum ar veni, fii atent. Treci pe la primărie și te duci pe acolo și o iei în stânga către casa lui Mager. Și acolo pe poartă, cum e colțul să vezi casa lui Mager, îi scris pe o poartă, Boro. Hai, ce țucă tata. Ba, mă! Ba, tot acolo nu mai e. Nu. Ba. Ba, da, uite pe mine.
Hai că mai filmăm și noi mai încolo, că nu mai facem nimic interesant azi. Scuzi pome! Să-și pula la negri. Și tu! Eu am zis negru! Las că nu te-ai brunat, te-ai făcut roșu, e rac. Uitați-l pe ăsta, suge pula 10 lei. Eu nu suc pe 10. Nu, sugi pe 2! Scuzați, ne-am băgat legale, n-am scuipat. Fă-ți mezda, mă! Taci, mă! Nu sparge-mă, că e cu ce? Ia băgat. Da, să pută. Aaa, las că știu. Nu, că o zis că-i pute gura. Cam așa. Mă mai dă țigare? Și Nu. mi-a pute gura, mi-a spălat de lume pe zi. Se vede. Ai încă Nu la... să mă spăl. Am un masau care e foarte și de la aia să tu miroasă. Bob de bulă. Am un dintre, dacă pun... Zic că ești acasă. Hai, fă și Bere câte pula! Și tu! Primul. Cum veniți de la voi? De ce? Cine să de casino, da, hai. Bine să zic ceva, fii atent. Nu dă Nu, nu dau, jur. Stai cu chelia, te rog, dă-mă cu chelia. Asta înseamnă să ai surori să nu poți să dai la bani casă, na, știi cum e. Eu mi le-am văzut. Nu fac. Tu te îngură, Ce Bază, cât suntem? În 16. În 29. 16 la drac. Lasă-și mă, gata. De ce nu? Gata, bă, lasă discuțiile. Dacă tu dai 10 limbi pe secundă, eu îți dau 1000 de euro. N-ai cum. 10 limbi pe secundă. Numai 1, atâta, și n-ai cum să te zici. Păi de-aia s-au chinuit așa de la limbi pe secundă, nu am Dar cum ești prost? Ba, numai de pe două. secunde. În două, nu, ai nici 4 nu sunt. Păi Că o două limbă e coaie. sus jos. Două coaie. Câți două limbi? Dar nu, o limbă e Care este o plantă, dar de fapt nu este o plantă pentru că este un om. Ce zici? Cum pula mea ai flash pe față? Pentru că înțeleg. joci 5! să nu înțeleg să mă văd. L-am cumpărat, mă, și l-am pus eu. un telefon cu flash pe față. Eu am. A, n-am, bam, bă, nu n-am. Bă, numai Borojan are telefon cu blis pe față. Pentru că vlogger. Cu telefon din piață. Da, de la măta din cur. Aue la Magioni, baby, mama, one. Uitați-vă aici. Clash of Clans. Deci tot degețică pe alea? Clash Royale, prostule. Dau lava pe asta. Ce e aia? la așa te bagi. Ce e aia? Stai, Ia stai, dat stai. degețica, bă. Ia mete cu dasai. Aleți acolo, ce Oprește dacă stați dracu aici? că te bag. Bă, veniți acolo. Dă-mi filma pe Taci, dracului din gură! Mickey Mouse. Aue la Magioni, baby, baby. Unde ți-e? E pe jos. Pentru că merge bine. Nu vă filmez de vă dracu de fumători. Salut. Ce? Vlogging. Nu de țâță! Nu de țâță! Fără face vlog. Și cu Silviu, da să vede că e negru. E Georgiana. Îi arată telefonul, știi? El e Ghiță, pe el îl cunoașteți. Ăla care ne-a aruncat telefonul. Bine ați venit. Ăla e Bobgo. Bună ziua, oameni buni, bine ați venit la știrile de la ora 5 de pe ProTV. O să aparem vlog. Break news. Am crezut că vrei să dai la goaie. Așa. Pune și tu bicicleta pe gare. Și ăla e nănașul meu. Pune bicicleta pe Da. gare. Pe YouTube te Nu, coaie, dar știi care e faza în pui mei? El niciodată n-am vorbit cu el, de fapt. Pune și tu bicicleta pe gare de unde ai luat-o. Filmează-mă. Filmează-mă, chiar te rog să mă filmezi. Să te bag. Vreau să-mi bat. Te rog, filmează-mă. Mă, cai! Hai mă, că vreau bătaie, vine aici. Filmează-mă. Să bag pe tine? Muie la cai. Încolo.
Nu-mi da flash că te Taci, tai că n-am cu treabă cu tine, mâinile. cu Georgiana, vreau să mă bată. Fac milionul, da, fac milionul.